Ma. Lasă-mă camera, nu-ți face tu grijă. Mă coborât a fost mai ușor. Hai. Știm că pe aici am mai fost. Am găsit plaja. Vreau să ajungem în altă parte. Asta e tăiată după listă. Poftim? Ce ai spus? Păi ăla e bine.
faceți aici, mai plecăm mai departe. Aici am fost prima zi. Au coborât după 3 minute. Mă. Lasă-mă camera, nu-ți face tu grijă. Mă coborât a fost mai ușor. Hai. Dă mâna la mine. Dă mâna. Hai, poți? Da, da. Vezi că aluneci. Credeți că glumesc, a? Gata, dăm pale. Ce bine e la umbră. Cam așa se ajunge la plajă. Un pic ăsta, te rog? Da. Cheile? Da. Pe aici muntele. Frumos. Și acum să cobor și în deci cobor, da? Dacă poți, dai grijă. Gata, bă, băieți, cam aici. Acolo unde sunt umbrelele e normal. Cum ne ducem să vizităm o cascadă, până în ora 4 gata cu plaja, că e prea puternic soarele. Ma, ia și coboară Cristian. Nu am venit pe aici. Ba da. Asta m-am ținut eu de pietre? Da, hai, pune piciorul. Bun, s-a terminat traseul de off-road. Ne-am oprit să admirăm un pic. Și mergem spre plajă. Mai avem mult până la plajă? 2 minute. Tot înainte și o să intrăm pe aici, probabil. Da, și acolo cred că parcăm și o luăm pe jos.
că asta e de aici. Unde am fost atunci. Da, asta e. Ce pula mea trebuie să le fac? Zice că e, măi? Zice că am ajuns? Am fost la asta, e aia unde... Nu e asta? Nu scrie nimic că n-ai voie să cobori. Ne oprim aici, bem ceva și Facem o baie. stăm un pic, facem o baie și plecăm mai departe, ca asta o știm. Gricea stai la piscină. Pauză de cafea. Asta e una dintre cele mai urâte plaje.